Brawl Stars. Nu știu ce zic noi pe pentru că nu am mai pus Brawl Stars. Dar nu contează. Am mai pus Brawl Stars, dar am șters. Ăsta este un prim nou EP de Brawl Stars. Și suntem aici de față cu domnul Colt, care este too pretty for pain. Este too pretty for pain, domnul Colt. Și ce voi face eu astăzi? Uita niște meciuri de Brawl Stars cu domnul Colt, pentru că el este too pretty for pain. Ok. Ce s-a întâmplat aici? Cine e nenea asta? Ăsta este un nene Sigma, se pare. Ok. Nenea asta este ultimul Sigma. Are 53 de brawleri. Și Fang este brawlerul preferat. Ok, este un Sigma și are boss la Battle Card. Este un Sigma adevărat. Și azi ne vom juca cu random. La Brawl Ball pe trofee. Vei la Serena? Da, frate. Da, tată, mulțumesc. Mă voi juca cu random și de parcă nu se putea mai rău, random pe trofee. Vom vedea că vor da niște Sigma adevărați cu care voi căra și voi pușa pe Colt. Pentru că pe Colt am foarte puține trofee. Am 426 și este timpul să-l pușăm pe Colt cu nou skin foarte mișto, Order Colt, care este de când s-a lansat Brawl Stars posibil. Este timpul să jucăm Brawl Stars. Primul meci, l-am pe nenea Cordelius pe care îl cheamă Ivlar în echipă. Și nenea Hubix. Doi mari pro player ai României. Nu știu de unde sunt ăștia from, dar eu știu că sunt ai României. Dacă nu o să știu să mă joc, nu e vina mea. Nu știu să mă joc Brawl Stars. Și a băgat și el. I-am dat damage, am dat damage. E too easy, e too easy. E too easy, bă. Eu cred că trebuie să-l ascultăm pe Colt. Este prea ușor să te joci Brawl Stars în 2087. Am spart acolo. Bă, cine ești, bă, tu, bă, Mico, bă. Ce cauți acolo, bă, Mico, bă, ești o maimuță, n-ai drepturi, n-ai dreptul la opinie, n-ai drept de cetățenie. N-ai dreptul la opinie, Mico, n-ai dreptul la opinie. De ce ești meciul meu de Brawl Stars? De ce ești meciul meu de Brawl Stars? De ce ești meciul meu de Brawl Stars, Mico? Că tu ești o maimuță neagră. Tu n-ai dreptul la opinie. Melody n-are ce căuta, n-are ce căuta. I-a dat Cordelius, i-a dat Cordelius. Cordelius se pare că a murit. Primul meci cu random, foarte bun. Următorul meci, de Brawl Ball cu Colt. Încercăm să-l facem rang 20, să vedem dacă se poate. Și dacă nu se poate, aia este. Ok, se pare că sunt cu domnul ăsta în echipă care nu știu ce face, dar e cam afecat. Cu domnul Cordelius, care e adversarul meu, adversar numărul 1 mereu. Cu domnul Bailey, care îmi dă damage, dă-mă cam enervează, dă-mă rupe. Cu domnul Penny și cu domnul Cordelius, aici care o să port o bătălie foarte grea cu dânsul. Ăsta mi-a dat Baby Shark, Super God, ești ultimul dubios, de ce dai emoji-ul ăla, ce n-ai o fi? Băi! Bravo, frate, ai dat ultimata extraordinar de bine. Ești un jucător exemplar de Brawl Stars. Lasă-te, apucă-te de fotbal, în viața reală. Dacă faci ceva și acolo, le-am dat pase la inamici. Haide, domnule, faceți ceva. Suntem versus Barley, un jucător foarte de temut al erei lui. This is too easy, ați auzit? Este too easy pentru mine. Avem aici domnul Cordeliu, jucător de elită. Coltul nostru, sau ce este cu aia? Ăsta e Stuie, Brock, ce naibii. Mult damage lui Barley, mult damage lui Barley. Ne jucăm ca niște oameni. Ok. Trebuie niște sigme adevărate. Fără griji, fără griji. Vă voi căra eu. Vă voi căra eu, fără a avea vreo grijă. Stați și mă spectatează George. Mă spectatează cineva pe nume George. Te voi bate. Cordelius, tu nu fugi de mine pentru că îți dau la muiță. Haideți să câștigăm Vocario. Coaie, eram cu fața, s-a dus în poartă, ești Vocario. Vreau să-ți văd statisticile.
Să-ți văd statisticile, Rafaele. Statisticile. Rafael, am zis să-ți văd statisticile. Care o să vă care. Tu ești un incompetent, dar fără grijă. Mă aveți pe mine în echipă și veți da gol. Dacă ăsta nu dă gol, îi dau report fix și îl duc la centru de adopție. N-a dat gol, să pare că ești ultimul slab. Un incompetent dăstu care îl bătea Penny. Dacă pe ăsta îl bate Barry, hai, du-te și dă gol, du-te și dă gol. Dă gol, frate, dă gol, du-te și dă gol, dă gol. Ești incompetent, ești ultimul incompetent. Să-ți iau familionul. Ești ultimul, Îmi dau like singur, nu mergi, dau like cordial. Am făcut un quest. Să pare că n-am făcut niciun win, sau măcar un win. Dacă noi nu facem un win, să pare că ne-a dat cu boți. Să pare că am fost atât de bun încât am creat ca să ne dea cu boți. Abo, frate, hai. Nu o dai, nu o dai, nu o dai, nu o dai. Cum a dat gol primele 3 secunde, n-am nimic de zis. Nu o dai, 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 nu o dai. Sigma, Sigma, Sigma. Prea easy, prea easy, prea easy, prea easy. Și ăsta a fost primul meci. Da, stai nu rar, ce poate să ne dea? Oh my god. Da. Scopul este să fac pe col măcar 450 de trofee curent. Știu că atât a fost și meciul ăsta. Am un moș care dă cu zăpadă și un căcat de copil de 12 ani care dă cu bubuze coaie și atâta mai zombiu care dă cu băta, atâta mai lucrătorul pe șantier și un moș care nebun și dă cu dinamită care are ADHD, Alzheimer și delirează. Tot îi bat. O să pare că Gale trebuie să care. Deci Gale trebuie să care neapărat. El nu delirează, el nu este un moș care delirează, este doar un moș incompetent, foarte puternic. Ce e clar e că eu trebuie să car cu colt. Haide, zombiule. Ok, l-avem pe Dynamite. Dynamite în vizor. A dat ultimata foarte prost. Ești ultimul incompetent. Mi-e milă pentru echipa ta că i-ați la apropiere și mi-ai dat ultimata în favoarea mea. Ce ca mai gan, ce ca... Bă, m-a tras în vid. Dă ultimata, bravo. Eu pot să predic viitorul. Eu cred că le o pisică cool. Și pisica mea se crede cool și a mâncat-o câinele. Voi, ne mai bate o fată random care se crede villain și care muncește pe șantier 24/7 cu târnăcopăi, mai bate oameni. Nu este deloc ceva grav. Nu este deloc ceva grav care să ne îngrijorăm. Nu trebuie să ne îngrijorăm pentru așa ceva. Nu trebuie să ne îngrijorăm incompetenți, mința. Bibi asta, cum o cheamă? Bea asta care are 12 ani să crede cool și dă cu buze, ne da gol Dynamic. Câte trofee avea Bea? 20k, ok. E timpul să schimbăm game mode. Ok, se pare că am în echipă o fată care să crede pisică și un girl care să crede Zeus. Ok. Și iau în echipă un moș care de data asta delirează un Bell și un Maisie care îi pușăm destul de bine, destul de bine. Am murit prim. Hai să vedem ce va face Max în această situație. 1v3, 1v3, necuc. Am murit. Se pare că n-a făcut nimica. A, da, vrei să fac troll, vrei să fac troll, vrei să fac troll? Vrei să fac troll, hă? Vrei să fac troll, hă? Vrei să fac troll, hă? Vrei să fac troll? Na. Easy, easy, peasy, lemon. Fang de power 77. Fang ne va căra. Și Fang sunt eu. Ok. Am în echipă un robot controlat, un copil de 5 ani și un căr care se crede pirat și are părul vopsigos. Dar nu mai contează, pentru că eu sunt Fang. Eu sunt Fang și o pot căra. Sunt mai bun cu Fang decât Fang cu Fang. Easy. Ești prea slab, Penny. Easy. În orice circunstanțe. Cu aia muzica asta mă face să mă simt ca Tom care îl bate pe Jerry. Și Jerry care îl bate pe Tom care ia steroizi și droguri să face mare.
Ok, trebuie să creezi niște tensiune, tensiune, tensiune. Am ratat slab. Cu aia mi-a dat pe Edic, Max, dă-te, o pleacă mă de aici. Nu te mai crede cu aia, nu te mai crede. Sper că al doilea meci câștiga pe ziua de astăzi. Avem o Piper care dă cu o umbrelă de 24 de karate și o melodie. O melodie cu aia. Avem pe Salam în echipă. Și caută Salam în echipă cu aia. Hai, bot 4. Ești un bot. Nu mai sta, feca, fă ceva. Haide, Colt, haide. Vino încoace să ne batem. Vino încoace să-ți dau karate. Cu aia mi-a dat karate. Cu aia nu ai dat cu biscuiți, cu ce dai în mine? Dai cu biscuiți, nu-s biscuiți aia. Nu ești părâl? Cu aia, Piper e low, deci stai în Piper. De ce vrei să... Nu cred că a ieșit. Hai, lăsați-mă în pace. Și a pus să carpă toată lumea, o carpă mult în brațe. Ce camă, da. A dat și ultima dată, cât de random a putut. A rămas iar băt 4 singur. Coai, nu mai sta afect. Toată lumea report. Nu știu cum, dar report, vă descurcați, toată lumea report la acest clan. Toată lumea report. Intrați în clanul ăsta, fur, ne faceți troll, are caca spike, e cute, ce să mai zic. Care doarme de când l-a fătat măsă. Am în echipă un Max, Ioie, am în echipă pe Ioie, care știu că mă va căra în toate punctele de vedere. Așa e Ioie, așa e. Am dat pe lângă Cez, nu contează. Am cel mai bun aim din lume, da Ioie? Da Ioie. Nu pot să-mi folosesc gadgetul. Să-ți iau tot neamul și familia și la plimbat cu boții, e bine. Măcar atâta. Dacă tot am un poco în echipă, măcar ne fi dat cu boți. Easy, easy, ajutor. Poco, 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 care-ne Poco. Pe el, Poco. Dă-i Poco. Bravo, Poco. Nu pot să cred. Haide, Poco. Știu că poți să o faci. Știu că poți să o faci. Haide, Poco. Nu o să învârte ultimul dubios, ultimul bot, ultimul slab. Easy peasy lemon squeezy.